Thank you for the saramura. Thank you for the creveți. Thank you for the midi. Gege. Thank you for the midi. Thank you for the midi. Thank you for the midi. Gege. Thank you for the midi. Thank you for the midi. Doamne, câți nebune auzi tu. Thank you for the midi. Da, midii proaspete. Astăzi avem midii proaspete de la noi, de la Marea Neagră, Eforie Nord, nu Bulgaria, cum îmi duce vorba. V-am mai zis eu, Eminescu, Blaga, toți nebunii. Voi tot ce trebuie să faceți, le plătiți sub apă caldă, legume, ardei, usturoi, roșii, niște pătrunjel, stingeți cu sos de vin și v-a spart, v-a rupt, mâncați de, nu mai știți cum vă cheamă, vă ia plânsul. O să plângeți, aoleu, Alexe, aveai dreptate. Hai bine. Și ce vreau să vă mai spun e că o să găsiți tot timpul proaspete. Noi vindem cam o tonă pe săptămână, aducem de 3 ori. Deci nu există șanse să nu le găsiți super fresh, super proaspete. Și weekendul care vine, în 14 și 15 octombrie avem și o promoție, 15%. O să pun o poză cu cuponul ăsta la sfârșit. Eu l-am printat aici ca să-l vedeți voi, dar voi nu trebuie să faceți asta. E de ajuns să faceți un print screen, arătați la fete la magazin și ele știu ce au de făcut. Așa că, ce să zic, hai pe la noi, pe la pescărie și poftă bună la midi. Hai, cheers, love!